Gorjenii au pierdut duelul împotriva bunățenilor la 6 goluri diferență. Handbaliștii încep să-și continue seria de simple călătorii în deplasările din Liga Națională, iar punctele nu se strâng în contul energiei. E clar că am venit să câștigăm, deși după ce am văzut miercuri după masa, nu are rost să spun ce, mă așteptam să fie foarte greu, dar au fost mai montați decât noi, au făcut mai puține greșeli și cred că au meritat victoria. Au contat accidentările, revenisem la 2 goluri, s-au accidentat 2 și a contat până la final. Ne-am pus foarte mari speranțe, din păcate am avut foarte mari probleme în lot, de aceea și acest parcurs, pe lângă alți factori care se subînțeleg. Cred că suntem niște cobai ai Ligii Naționale, trebuie să mergem mai departe, a spus Liviu Andrieș la finalul partidei. Interul Florina Catrine a fost cel mai bun jucător al gorjenilor, acesta a marcat 8 goluri, iar Darius Apolzan a marcat 4 goluri. Următoarea confruntare a energiei este programată pentru 7 martie, la sporturilor din Târgu Jiu, când jucătorii lui Andrieș vor primi viza formației Știința Bacău.